Икики. Икики. Поздоров. Тюк-тюк-тюк. E tu îi tragi atenția așa și el... Păzăreasca! Ce mai dă că aici? Pune pe amândoi în guriță, pune. Pe amândoi în guriță, pune. Păzăreasca! Ce mai e acolo? Ce? Ce? Шесть лет. Подарашка! Unde surui? Balonul sus. Pădăraș! Pădăraș! Pădărașcă! Ci! E mâna, Liv, e mâna. Din partea asta. Da. Pădăraș! Zi! Op, da mama îți ce ridici o leacă așa. Să ne ridici mama mai sus o leacă. Eu cu așa, eu spui-ți-l frumușel. Ce de mult? Pădărașca, pădăraș. Ce? Ладно, куда фи? Хай, куда фи? Петрашка, ти! Дай! Петраш, ти! Ти! Дай! Дай! Петрашу! Цитиняка! Ой, сидите! Петраш! Ну, сюда! Și mama, și, dar unde duci? Unde duci? Pădăraș! Și mămica! Îngă! Da, îngă! Da, guguță, și... Da, și tu, da, mămică, da! Ia uite așa, mama, așa are, ia așa are, mama! Ce feala și frumos, și ce frumos! Da, așa, mămică, așa e frumos! Așa e frumușel! Ia și cicică, și cicioasă așa! Da, o cicică mai cicioasă! Da! Da, mămică, da! Da, cuvânță! Da! Da! Liviu, te mai! Pătărașca! Stop! Uciucă! Stop! Pum! Liviu, e mânuță!